Mare înmormântare mare, tot buchinul să jălește că-o murit mătușa Floare s-o necat cu nos de pește. Numai jinerile în el chicocea ca un prostan. Să ai parce, o soacră ca să arzi într-un căzan. Mă, bărbace, vino încoașa că ce bace Dumnezeu, hai măcar de ochii lumii să ce faci că-ți pare rău. Îl luă pe sus muierea și îl băgă cu lumea în rând că se prișepea naibii să-i ghișească orice gând. Ce să fac atunci Anielu? S-o trâncit în fața gropii, așteptând cu ochii în lacrimi să se gace slujba popii. Pormă, după ce o îngropară, s-o sculat într-un genunchi și s-o pus mai mare mila să ofteze din rărunchi. Doamne, țucut slava, Doamne, că ți-aș da viața toată să o învii pe muma soacră să o mai văd măcar o dată. Și cum se cânta la cruce, baș atunci un cârcițoni își aflase ca să iese și să-și facă mușuroni. Când văzu el mușuroniu, o crezu că o-și înviat, o sărit în sus ca iedu și să pusă pe văitat. Doamne, țucuți mila, Doamne, bag-o înapoi în humă, că să vege că pânșieruri nu prea știți deloc de glumă.